Defilează un detachament al grupării de jandarmi mobilă, Frații Buzești, comandat de către capitanul Florin Văzitoiu. Urmează un detachament aparținând Inspectoratului pentru Situații de Urgență Oltenia Dolj, comandat de către majorul Vasile Codruț. Prin fața dumneavoastră defilează o structură asociată de securitate specială din cadrul penitenciarului Craiova, comandată de către comisarul de penitenciare Claudiu Dinu. Doamnelor, domnilor, defilarea motorizată este deschisă de tehnica Ministerului Apărării Naționale. Este condusă de către colonelul Dan Ionescu, comandantul batalionului 26 Infanterie Neagoe Basarab. Primele 5 blindate sunt transportoare blindate de trupe Tirania 3 de ultimă generație, intrate în dotarea structurilor din cadrul Brigăzii 2 Infanterie Rozine. Acestea sunt urmate de 4 transportoare blindate de trupe TAP 77 și 4 transportoare blindate de trupe TABC 79. Următoarele vehicule din cadrul paradei sunt 2 transportoare blindate dotate cu rachete antiaeriene CA-95, aflate în dotarea regimentului 61 Artilerie Antiaeriană Perendava, urmate de 2 tunuri antitank de 100 mm și 4 instalații antiaeriene de ultimă generație Wernicott. În continuare, trec prin fața dumneavoastră